Astăzi este un moment important pentru învățământul dâmbovițean, împreună cu administrația Fondului pentru Mediu, cu domnul președinte Laurențiu Neculescu, dâmbovițeanul nostru, semnăm contractul de finanțare prin care Consiliul Județean Dâmbovița va achiziționa 17 microbuze școlare, între care 9 electrice și 8 hibrid. Valoarea totală a contractului de finanțare este de 25 de milioane de lei, iar aceste microbuze vor ajunge în localitățile din județul Dâmbovița, după cum urmează: Bărbulețu, Brănești, Lucien, Moțăieni, Niculești, Nucet, Ognița, Petrești, Pietroșița, Pucioasa, Răcari, Râul Alb, Sălcioara, Șotânga, Valea Lungă, Valea Mare și Vișinești. Este un proiect pe care l-am anunțat de ceva timp împreună cu domnul președinte Neculescu. Este un proiect pe care l-am asumat împreună cu primarii din aceste unități administrativ-teritoriale. În perioada următoare vom scoate la licitație aceste microbuze și vom dota școlile cu aceste microbuze pe care le-am anunțat mai devreme. De asemenea, Consiliul Județean Dâmbovița în acest moment este în licitație publică pentru achiziționarea 31 de microbuze electrice de 8 plus 1 și 16 plus 1 în valoare de 30 de milioane de lei. Pentru acest proiect, Consiliul Județean Dâmbovița are asigurată finanțarea prin PNRR, iar localitățile beneficiare sunt următoare: Conțești, Moroeni, Ludești, Băleni, Cornățelu, Gura Ogniței, Dragodana, Hulubești, Ile Caragiale, Tărtășești, Cândești, Ciocănești, Cobia, Cornești, Crângurile, Iedera, Pietrari, Poiana, Potlogi, Runcu, Ulni, Văcărești, Vișina, Voinești, Aninoasa, Buciumeni, Gura Foii, Malu cu Flori, Mănești, Tătăran și Vlădeni. Deci, așa cum am spus, suntem chiar în procedură de achiziție publică pentru aceste microbuze. Astăzi semnăm prin administrația Fondului pentru Mediu contract de finanțare. Săptămâna viitoare vom scoate la licitație aceste microbuze, 17 microbuze pe care le avem astăzi prin acest contract de finanțare. Vreau să-i mulțumesc domnului președinte Laurențiu Neculescu pentru sprijinul acordat tuturor unităților administrativ-teritoriale, inclusiv Consiliul Județean Dâmbovița. Bineînțeles și pentru acest program lansat la nivelul Guvernului României, implicit administrației Fondului pentru Mediu, un program pe care pot să vă spun astăzi, aici la Târgoviște, este gândit de domnul președinte Neculescu pentru a aduce aceste microbuze hibrid și electrice în toate unitățile administrativ-teritoriale din România. Totodată, astăzi semnăm pentru programul Prima Conectare prin compania de apă Târgoviște-Dâmbovița, reprezentată de domnul director Liviu Stoica, programul Prima Conectare pe care îl avem la nivelul județului Dâmbovița. Semnăm un contract deosebit de util pentru un proiect pe care îl avem așteptat de mult timp în județul Dâmbovița. Astăzi, cu sprijinul administrației Fondului pentru Mediu, 466 de gospodării vor fi branșate la rețeaua de alimentare cu apă, 268 de gospodării vor fi racordate la rețeaua de canalizare și 627 de gospodării vor fi branșate la rețeaua de alimentare cu apă și racordate la rețeaua de canalizare. Această etapă a programului din județul Dâmbovița are o valoare de 12,7 milioane de lei. Vreau să specific că am mai avut o etapă prin care 2666 de gospodării au fost branșate la rețeaua de alimentare cu apă și au fost racordate la rețeaua de canalizare. Valoarea totală a proiectului din prima etapă de 25 de milioane de lei. Vreau să mulțumesc pentru prezență doamnei prefect Claudia Gilia la această conferință de presă. Vreau să mulțumesc primarilor care participă la această conferință de presă și beneficiari pentru aceste proiecte și pentru Prima Conectare, dar și pentru microbuze electrice în colaborare și în parteneriat cu Consiliul Județean Dâmbovița, domnului director Liviu Stoica de la compania de apă Târgoviște-Dâmbovița și, în ultimul rând, vreau să-i mulțumesc încă o dată domnului președinte Laurențiu Neculescu pentru prezență, dar în același timp pentru tot sprijinul pe care îl acordă tuturor proiectelor din comunitățile dâmbovițene. Mulțumesc mult de tot și dau cuvântul domnului președinte Neculescu. Bună ziua tuturor, mulțumesc mult, domnul președinte. Așa cum ați menționat și dumneavoastră, am venit astăzi acasă. E prima dată când semnăm un contract de finanțare cu Consiliul Județean. Până acum am tot organizat conferințe de presă cu ocazia semnării de contracte de finanțare cu
diferite OAT-uri. De data aceasta vine și rândul Consiliului Județean să fie beneficiarul unei finanțări din partea administrației Fondului pentru Mediu. Este un program început în luna septembrie anului trecut, unde administrația Fondului pentru Mediu a alocat un buget de 600 de milioane total finanțare. Consiliul Județean Dâmbovița va beneficia de o finanțare de 100%, deci din cei 25 de milioane de lei, absolut toți banii sunt eligibili, nu aveți niciun fel de contribuție în cadrul acestui proiect. Sperăm, odată cu achiziționarea acestor microbuze, să, pe lângă un mediu mai puțin poluant și achiziționarea de microbuze mai prietenoase cu mediul înconjurător, să beneficieze și copiii de un transport civilizat și decent către unitățile de învățământ. Așa cum ați menționat și dumneavoastră, pentru cel de-al doilea contract, prima conectare, este un program care are finanțare din PNRR. Suntem la a treia sesiune de finanțare. Operatorul de la Dâmbovița a mai beneficiat odată de finanțare, acum este runda a doua. Dacă mai există persoane vulnerabile, pentru că aici discutăm de un program care se adresează persoanelor vulnerabile, cei care au venituri sub 1700 de lei pe membru de familie, doar aceia pot fi beneficiari acestui program. Dacă operatorul mai identifică și alți beneficiari, așteptăm cu interes și la o nouă rundă de finanțare pentru a putea consuma cât mai mulți bani și pentru a putea branșa cât mai mulți oameni vulnerabili la resursele de apă și canalizare. Mulțumesc mult, domnul președinte. O să vă dau aici contractul. Da? Nu, e că e semnat electronic. Aici am scurtat pentru microbuze. Felicitări. Pentru operatorul de apă, contractele semnate electronic, nu mai avem... Felicitări. Mulțumesc. Și vă urez succes în implementare. Mulțumesc. Mulțumesc.